Salut! Sunt Ana de la avocatul.ro și bine te-am regăsit la un nou videoclip. De data asta o să vorbim despre aplicațiile tale de practică sau altfel spus ce ar trebui să faci, dar mai ales să nu faci în momentul în care îți dorești să aplici la un loc de practică. Teoretic în domeniul juridic, dar după cum vom vedea, sunt niște exemple universal valabile și care cred sigur că îți vor fi utile în viața asta. Ca un preambul, ca să înțelegi totuși de ce am făcut acest video și de ce mă urmărești pe mine, am avut aplicații deschise pentru practica de vară timp de 4 zile, am primit peste 160 de aplicații și da, le-am citit pe toate. În numai acestor 160 de aplicații au rămas aproximativ 15 persoane și pe care vom vedea cu cine colaborăm pe termen lung pe mai departe. Așadar, nu sunt într-o ordine anume, nu e la modul în care am pus 4 chestii pe care trebuie să le faci și 3 pe care să nu le faci, tocmai ca să te țin aici foarte prins în ceea ce va urma să îți arăt, așa că ce să zic, hai, stai altul de mine și hai să vedem exact ce și cum. Primul lucru, nu e despre tine. În momentul în care vrei să aplici la cineva, ce este despre mine. Mine în calitate de, nu știu, viitor angajator, colaborator, whatever. Nu mă interesează cum te va ajuta pe tine stagiul ăsta de practică, ci mă interesează cum mă va ajuta pe mine dacă te iau pe tine în acest stagiu de practică. Și nu doar la stagii de practică mă refer aici. În momentul în care vrei să aplici pentru o poziție, în momentul în care vrei ca cineva să te angajeze, să te bage în seamă, nu-i pasă nimănui cum te vei dezvolta tu la locul ăla de muncă, la modul chiar serios, ci pe om îl interesează de ce să te ia pe tine și care este plus valoarea pe care o poți aduce tu în cadrul acelei organizații. Tocmai de aceea, faptul că îmi doresc să colaborez cu avocatul deoarece doresc să-mi ating țelurile. Bravo! Și pe mine cum mă ajută chestia asta, nu știu, ajunge la Wall of Fame-ul meu, salut, uite, l-am ajutat pe omul ăsta să-și îndeplinească țelurile? Bun, nu se pune chestia asta. Printre țelurile mele se numără cunoașterea, dezvoltarea și evoluția. Adică eu te ajut să ce? Să te cunoști, să te dezvolți, să te evoluezi? Wow! Super! Pasiunea pentru redactat și cercetare reprezintă principalul motiv pentru care aplic în cadrul avocatului, fiind un context total benefic pentru dezvoltarea acestui hobby. Deci, practic, tu vrei să vii într-un stagiu de practică ca să dezvolți tu un hobby. Ok, și pe mine cum mă ajută chestia asta? În afară că ajung și pun capul sus pe până și sunt salut, uite, dorm foarte bine pentru că am ajutat pe cineva să-și dezvolte un hobby. Ceea ce facem noi la avocatul.ro nu este un hobby, ci este juridic în toată regula. Scrisul nu este un hobby. Îmi doresc să colaborez cu avocatul pentru a mă dezvolta, a face practica pe bune, că până acum n-am avut ocazia. Ok, și pe mine cu ce mă ajută chestia asta? Pot să fac dependență de practică. I don't know, dar I really don't understand. Aș dori să colaborez cu avocatul deoarece mi se pare o oportunitate foarte mare de a participa la acest stagiu de practică. Oportunitate în ce sens? Adică oportunitate în sensul în care cum ajută pe mine această oportunitate pe care eu ți-o creez. Că pe tine te va ajuta, după cum am văzut în alte astea, că o vei pune la CV. Ok, super, tu te vei lăuda că vei face practică la avocatul și pe mine mă va ajuta chestia asta cu cute, cuddly, dar nu despre asta este vorba. Hai să îți arăt și un exemplu bun. Salut, sunt Alice și îmi doresc să fac parte din echipa avocatul. Voi mulți activitatea aproximativ 3 ani și consider că ați avut evoluție admirabilă. Mulțumim frumos, Alice! Sunteți la curent cu tot ceea ce se întâmplă, bla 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 bla. Toate acestea îmi oferă convingerea că alături de echipa voastră voi învăța lucruri utile, voi dezvolta competențe indispensabile pentru o carieră de succes și nu mă voi plictisi. Avocatul este proiectul pentru care îmi doresc să dau tot ce am mai bun pentru ca acesta să crească în continuare. Asta este o chestie pe care o căutam, pentru că înseamnă că în momentul în care tu ai decis să aplici pentru această practică, vezi dincolo de o adeverință de practică pe care o vei primi, ci vrei să ajuți comunitatea să crească. Pentru că, exact cum am spus, acum în 2016 când am pornit avocatul, l-am pornit community-based și este practic contribuția mea prin intermediul studenților și a colaboratorilor către societate la modul în care we need to grow ca să facem chestia asta. Acum am ajuns la next level în care oferim produse, servicii, comunități, cursuri și așa mai departe. Deci am nevoie de cineva care să înțeleagă proiectul, să înțeleagă de ce se implică în acest proiect și bineînțeles cum poate să
să ducă proiectul mai departe ca să îl crească. După care, vreau să colaborez cu avocatul pentru că sunt o echipă cu oameni faini, profesioniști care știu să-și facă bine treaba, prin urmare o să pot învăța de la o grămadă de chestii pe care atunci puteam învăța la. De asemenea, îmi place foarte mult și partea academică legată de scrisul articole, partea de care firma de avocatură obișnuit nu se ocupă. Sunt complet de acord, ai punctat foarte bine key point-urile pe care le-am spus întotdeauna, faptul de a face practică pe bune, de a înțelege ceva mai departe și partea academică legată de scrisul articolelor, partea de care firma de avocatură nu se ocupă. Da, logic nu se ocupă pentru că unul nu știu să scrie în limbaj non-juridic. Așa este când nu depăși niște rigori ale legii, în sensul de limbaj, bineînțeles. Și doi, că preferă să scrie articole super mega pompoase pentru reviste în care plătești să apari, decât să-ți dai seama că ar fi mai bine să scrii către oameni și așa să agăți niște clienți într-un final, dacă chiar ăsta e scopul tău ca o casă de avocatură sau o firmă de avocatură sau whatever, că nu-i pasă nimănui. Și da, după ce am făcut ghostwriting pentru foarte multe persoane care și-au pus numele pe scrierile mele, da, am și eu publicații internaționale, dar după aia le-am și pe numele meu. După care, urmăresc contul avocatul din primul an de facultate, când domeniul părea destul de rigos și impenetrabil. Prin intermediul avocatul am descoperit că o carieră în justiție nu înseamnă legi, program, 95 și punct. Am trecut de cursurile lungi și deloc structurate de la facultate și am descoperit aici un limbaj simplu și explicații practice. Mi-aș dori să contribui la acest proces de a face dreptul pe înțelesul tuturor. So, basically, când aplici la o chestie, gândește la statementul pe care îl vrea persoana respectivă. Motoul nostru la avocatul este de a traduce legaleza pe înțelesul tuturor, adică de a face dreptul accesibil tuturor persoanelor și mai mult partea din spate, adică contribuția mea și a colaboratorilor mei prin raportare la studenți este că te voi învăța să devii un profesionist cum trebuie și nu unul care, dacă îi se arde calculatorul, nu știe cum să scrie un contract de la zero. Aviz caselor de avocatură. Și atunci, practic, contribuția noastră este pe două planuri. Odată ceea ce facem pentru cetățeni la nivelul macro și, bineînțeles, la nivelul micro, cum te învăț să devii profesionistul de mâine, la care teoretic ai visat în momentul în care ai intrat în facultate. So, basically, mă interesa să-mi spui cum mă ajuți tu pe mine în calitate de avocatul ca să make my statement and my mission abordabile către celelalte persoane. Nu vreau să știu de ce este bun pentru CV-ul tău, nu vreau să știu cum te va dezvolta pe tine, pentru că știu chestia asta și asta o să o aflu ulterior prin feedback-ul pe care tu mi-l vei da la finalul perioadei de practică. Dar nu vreau să știu de ce te-ar ajuta pe tine, ci vreau să știu de ce m-ar ajuta pe mine să investesc timp, resurse și energie ca să te formezi chiar și pentru o scurtă perioadă. În strânsă legătură cu punctul de mai sus, nu doar că este despre tine și complet nu despre alte persoane, dar îmi mai și spui că vrei să vii, să înveți și să pleci. Motivul este acela de a cunoaște bine legislația și modalitatea de aplicare a legislația? Oricum, puncte, virgule, whatever. Sunt student la parte cu profil economic și doresc să contribui la dezvoltarea economiei naționale prin înființarea unei firme, asta necesită de asigurarea funcționării pe cadrul legal existent și aș vrea să mă inițieze echipa avocatului din educațional, dar și profesional ca să aplici la mod corespunzător. Ok, deci practic tu vrei să vii aici, să ne bombardezi cu întrebări în domeniul antreprenorial, după care să pleci. Why do you think this would be a very good selling point for you, ca să eu să zic, ok, super, nu știam ce să fac cu niște timp pe care nu l-am și hai să facem un bine pro bono și să răspundem la niște întrebări ca să educăm o nouă generație de antreprenori în viitor. What? De ce aș face asta? 3. Greșeli de redactare. Și o să mai avem ortografie și gramatică. Urmăresc de mult timp comunitatea și postările mi se par foarte educative și în același timp cu o prezentare inedită care să atragă atenția. De asemenea, spațiu, punct, nu mai avem spațiu aici. De asemenea, pare o comunitate foarte plăcută și dornică să preia învățăcii, să inițieze, vezi că după săi sunt două spații, în adevărata lume a dreptului, spațiu, într-o notă distractivă. Spațiu, punct. Nu mai avem spațiu aici. Deci trebuie să fie tot mai invers. Chiar mi-aș dori această experiență pentru a ieși din monotonia învățatului teoriei, spațiu, virgulă, spațiu și a vedea partea practică a acestui domeniu. Eu știam că înainte deși nu se pune virgulă, dar whatever. Nici măcar n-am stat să citesc ce scrie acolo decât acum când văd chestia asta, pentru că vrei să vii într-un loc unde
we do this for a living, ca să zic așa, adică ne bazăm pe scriere de articole și nu pui punctele unde trebuie, virgulele unde trebuie și mai mult la un moment dat sunt greșeli flagrante de redactare. Basically, primul tău pas a fost why would you do that? But why? Why would you do that? Why would you do any of that? Deci, nu, chiar sunt cuvinte, sunt spații puse aiurea care scrie pe retină și cuvinte care asta. Plus, nu sunt diacritice. Suntem în România. Aplicațiile se scriu cu diacritice, cu excepția cazului în care îți cere cineva să aplici în limba engleză, unde, da, în limba engleză nu vei scrie Ana Maria Udriște cu ș și vei scrie cu s, pentru că they don't have it și o să iasă aiurea. 4. Limbajul folosit. În momentul în care aplici la o chestie, uite-te un pic la viziunea pe care o are brandul respectiv, modul în care comunică cu persoana interesată și, bineînțeles, care este viziunea asupra a ceea ce înconjoară și cum relaționează cu cei din jur. În facultate, cel puțin în cadrul facultății mele, practica este inexistentă. Învățăm tot timpul de idei cu 2 de E, abstracte, pe care nu le prezintă și de formă practică, sunt alte de facultate. Îmi doresc să evoluez atât personal cât și la măcar o idee de ce înseamnă experiență profesională și nu am avut până acum în acest sens. Urmăresc avocatul și asta. Așa, de când eram în anul de facultate și concluzia la care am ajuns este că voi, virgulă fără spații, prin munca și interesul pe care îl depuneți, sunteți pe cum o gură de aer proaspăt, spațiu, ghilimele, spațiu, într-un sistem învechit, rigid și pus la pământ, de o evoluție a noilor generații cu care nu poate ține pasul. Mi-aș dori să colaborez cu avocatul pentru că la finalul zilei, după ce am terminat de învățat ceva, să nu trăiesc în continuare cu impresia că nu știu că de fapt, în cuvânt, nu știu nimic cu adevărat. Reprezentanți, o oportunitate pentru mine de a evolua și de a contribui activ la viitorul meu. Iarăși, nu despre tine, este despre noi. Basically, aveam încă o chestie de genul ăsta. We do emoji. Facem contacte cu emoji, suntem pe TikTok și limbajul cu care ne adresăm poporului este unul super mega natural și ca și cum ei explica unui prieten de 8 ani de zile la o bere sau la un ceai sau la ce vrei tu să bei. Tocmai genul ăsta de limbaj pompos, lung și super mega alambicat încercăm să-l edităm. And why you do this, you do this. Basically, cred că puteai să știi și Cambridge de nativ, ca ai nivel de limbă engleză și să ai până acum 2 cărți publicate, basically nu în limbajul ăsta, plus că iarăși au scăpat cuvinte și greșeli de redactare. 5. Arată niște interes față de oameni și față de pagina respectivă, adică față de persoana la care vrei să aplici pentru a avea o perioadă de practică sau a te angaja. Urmăresc conținutul de pe pagina Instagram Avocatul de mult timp, de fiecare dată cu un carnețel mental, pregătit să iau notițe să fiu meserie. În mod practic și simplu, colaborarea ar însemna experiența de care simt că am nevoie în continuare. Îmi doresc ca în viitor să deschid o afacere, să inspir oameni să educ, iar bonus, curiozitatea mea în privința legalelor nu a fost yet satisfăcută. Ready, prepare, there. Asta a fost un exemplu foarte, foarte bun. De ce spun chestia asta? Ok, am înțeles că nu avem diacritice, da, romă-engleza a fost foarte bună, în schimb este un mesaj foarte clar scris, concis și la sufletul meu. De ce? Pentru că m-ai făcut să mă simt utilă și ai făcut avocatul să se simtă util prin ceea ce transmite. Pentru că spui că ne urmărește foarte mult timp și că, practic, informațiile pe care noi ți le dăm sunt super mega utile pentru tine și le folosești. Cumva, mi-a plăcut acel ideea de carnețel mental în care stă persoana respectivă și ia notițe pe baza a ceea ce facem în domeniul antreprenoriatului. So, basically, dacă ai mușcat din informațiile pe care noi ți le dăm, este clar că în momentul în care vei veni de cealaltă partea baricadei, vei mușca și mai mult pentru că știi cum să le pui. Urmăresc pagina Avocatul de când am început facultatea, adică de acum aproximativ 2 ani, ce este unul dintre lucrurile care m-au motivat pe plan profesional și m-au ajutat să mă obișnuiesc cu ce înseamnă facultatea mai ușor. Îmi place ideea că toate informațiile postate pe pagina de Instagram sunt scrise într-un limbaj comun, care este accesibil tuturor. Thank you! Am auzit foarte multe lucruri frumoase de la colegii care au avut stagiu de practică în cadrul Avocatul și primele povești despre Avocatul am auzit la un coleg de-al mamei care scrie articole pentru
avocat. Să rămână, doamnă mamă! Chiar dacă nu spune neapărat cum ai putea ajuta pe mine ca avocatul chestia asta, ajută foarte mult faptul că știe cum sunt stagiile de practică de aici, știe care sunt beneficii pe care ar putea obține și bineînțeles cât de demanding sunt în stagii. Nu mai spun pe termen lung cât de demanding sunt cu toată lumea pe care o iau și o cresc, pentru că scopul meu, contribuția mea este de a forma profesioniști în ziua de mâine. Și mi-a plăcut foarte mult că a venit cu imboldul ăla. Avocatul este cel care m-a motivat pe plan profesional și m-a învățat să mă obișnuiesc cu ceea ce înseamnă facultatea, which is a very big thumb up. Și cum spuneam, să rămână doamna mamă. 6. Greșeli gramaticale. Am mai spus de redactare, dar greșelile gramaticale. Pentru că o urmăresc pe Ana de foarte mult timp pe Instagram, mi-am spus mereu că vreau să fiu ca ea când voi mai crește. Mulțumesc! Vreau să gândesc ca ea, mi se pare unul dintre cei mai geniali oameni din mediul online. Consider că această colaborare cu avocatul m-ar ajuta mult pe mine ca și individ, m-aș dezvolta foarte mult. Acum, dacă ai fi urmărit-o pe Ana de foarte mult timp pe Instagram, ai fi știut că Ana are niște videouri pe Instagram foarte mega explicite, în care spune clar că cratimă, diacritice, semne de punctuație. Mai ales în momentul în care vrei să aplici pentru așa ceva. E o chestie indispensabilă dacă vrei să lucrezi cu un om care pune foarte mult accent pe chestia asta, foarte mult accent. După cum ai văzut, ți-am spus clar unde au fost două spații, unde a fost un spațiu, pentru că I see them. Iar oamenii cu care lucrez pe avocatul știu clar că le văd din avion și nu există chestia asta, nu se publică articole până când nu au toate diacriticele puse. Basically, tu vii și spui că mă urmărești de foarte mult timp și adică ca să periezi chestia, trebuie să faci un intro, dar pe de altă parte nu pui cratimă. De ce? N-a avut telefonul cratimă când este pe telefon? Come on, man, are cratimă. Dacă vrei să faci parte dintr-o comunitate unde scriem articole și materiale la cel mai înalt nivel, cu putință, peste multe firme de avocatură și case de avocatură, că tocmai ăsta este scopul meu, să duc nivelul de aici, că nu merită să fie aici, vii și spui, am uitat niște diacritice pe drum, de ce? Și o linie, dar de ce? Oricum scriem ca pe Messenger, cam nu zic chestia, ca pe Messenger, ca pe Instagram, ca pe TikTok. Nu scrii. Iar când se vorba de o aplicație, indiferent că aplicația este formală sau informală, adică că o facem pe Instagram, că o facem pe WhatsApp, că o facem pe site, că o facem pe mail și mai departe, trebuie să o tratezi cu ultra mega seriozitate și o să vedem un pic mai încolo despre chestia asta. 7. Beneficii indirecte. Deoarece pentru noi cursurile sunt online și stau în România pe timpul verii, aș dori să fac ceva folositor cu timpul petrecut aici care să mă ajute atât pe plan profesional cât și personal. Urmăresc pagina Avocatul de ceva timp și pot spune că am învățat extrem de multe lucruri folositoare. Apreciez toată munca depusă și de aceea aș dori să colaborez cu avocatul. Totodată, în anul 3 urmează să studiez AI în Legal Tech și consider că un astfel de internship m-ar ajuta să descoper acest domeniu, să văd dacă mi se potrivește. Ceea ce, chiar dacă la prima vedere ar părea un pic în contradicție cu chestia de mai sus, hai să spun de ce nu este. Simplu. Apreciez toată munca depusă, este un semn că cineva chiar își dă seama de cât de multe chestii se fac în spate și cât de complicat este să furnizezi informații de genul acesta pentru persoane care nu au experiență juridică și cât de complicat este să traduci domeniul juridic pe înțelesul persoanelor. Faptul că este anul 3, intră anul 3 la o altă facultate din Uniunea Europeană și pur și simplu vrea să vadă o chestie care ar fi comună pe limba română și alege să-și petreacă vacanța de vară în chestia asta pentru că este remote, eram în mână, băi, it's super nice, chiar mă bucur și chiar la avocatul meu avem oameni care sunt din alte facultăți, Marea Britanie, Viena și mai departe, and it's pretty nice. Și faptul că va studia AI and Legal Tech e o chestie e o nișă pe care noi o avem în vizor și atunci chiar mi-a plăcea foarte mult să descoperim împreună chestia asta și să colaborăm pe termen lung. Dacă urmăreai avocatul pe partea asta, vedeai că practic avem la un moment dat destul de multe chestii pe AI și Legal Tech, so basically this is 8. 8. Cred că este 8, așa se face 8. Lipsa interesului. Wait for it. Am făcut mai multe referate abordând diverse teme. Spațiu, paranteză, spațiu. Niciodată nu se pune paranteză, spațiu. Dreptul mediului, drept internațional, drept civil, etc. Fără virgulă înainte de dar completez formularul de pe telefon și nu pot trimite emoji. Hi. Nu știu cât de ok e. Hi. Man, dacă nu depui minimul de efort să
dai save la linkul respectiv și să ți-l completezi timp de 20 de minute când ajungi acasă de pe un laptop, de pe o tabletă sau de pe orice altceva, înseamnă că efectiv nu ai acordat minimul de interes pentru o chestie. Sure, încă ai putea să spui că faptul că recrutările au avut loc pe pagina de Instagram pentru că în mod expres le-am făcut așa, e o chestie mai informală. Informal nu înseamnă că o luăm la zeflemea, la lehamite și n-am avut chef și mi-e lene să fac chestia asta. Dacă nu ai 30 de minute ca să te uiți cap-coadă pe o aplicație, să dai send, well, basically, I'm sorry. I'm literally sorry și mai și spui chestia asta. Punctul 9. Am lăsat pentru final chestia asta, use the back door. Ce înțelegem prin back door? În general, ai 3 uși ca să intri pe undeva. Ușa din față, pe unde intră toată lumea, vedetele, can, alea. Ușa din spate, pe unde intră vedetele alea mai mari, care nu vor să fie văzute de paparații și toate cele. Și a treia ușă e cea care te bage așa ca o șopârlică pe undeva. Să ajungi pe la o bucătărie, pe la locul de gunoi, pe ieșire de incendiu și așa mai departe, ca să te strecori cumva prin interior, dar lumea să nu te vadă, însă să poți să-ți faci simțită prezență. Am avut 2 persoane la care am ținut foarte mult să le iau un staj de practică și pe colaborare pe termen lung. De fapt nu, sunt 3 persoane pe colaborare pe termen lung. De ce? Pentru că mi-au scris pe toate canalele cu putință și au venit la modul de I wanna build stuff with you și ăsta sunt. Adică uite, asta fac, așa aș putea să te ajut, așa vreau să contribui la proiect, hai să vedem cum putem colabora. E o chestie foarte interesantă. Uite-te unde sunt persoanele active. Dacă îmi scrii pe LinkedIn, nu o să-ți răspund. Dacă îmi scrii pe mail, iarăși, e posibil să îmi intre așa și să nu răspund. Dar dacă îmi scrii pe Instagram, unde sunt super mega activă și știi că acolo răspund cel mai des, well, guess what? You have earned your place. Acum, ca să înțelegem un pic de background, dacă ai văzut sau să vezi videoul meu despre journaling și 30 de zile în care am ținut un jurnal, ai vedea că, practic, viziunea s-a schimbat, de fapt nu s-a schimbat, s-a consolidat și atunci, practic, avocatul se va duce în crearea unei echipe pe termen mediu și lung. Și atunci, practic, oamenii pe care îi căutăm sunt acele persoane cu care vei putea crește și nu doar să fie o lună de zile, 2 luni de zile, 2 săptămâni sau 3 săptămâni cât durează un staj de practică. Și scopul este să găsim oameni pe termen mediu și lung cu care să creștem o echipă, o comunitate și pe care după aceea să-i folosim în proiecte viitoare alături de noi în cadrul echipei. Tocmai de aceea este foarte important să stabilești o relație super mega sănătoasă de la bun început. Faptul că ai pistonat niște chestii și ai zis ok, I wanna build this stuff with you, e o chestie care te push it forward. Acum, ca să facem o scurtă mega recapitulare, pentru că deja a durat foarte mult, în momentul în care vrei să aplici la o chestie, vorbim de un staj de practică, vorbim de un loc de angajare, vorbim de, o oportunitate. Nu e despre tine. E despre persoana respectivă, despre compania respectivă și despre modul în care tu poți să ajuți locul respectiv. Nu despre tine. Alea sunt beneficii pe care le tragi tu și pe care le poți oferi după aia în urma feedback-ului. Gramatică și ortografie. Dacă nu-ți iei 30 de minute să pui diacritice, linii, cratime, spații și așa mai departe, nu o să te bage nimeni în seamă, pentru că înseamnă că nu ți-ai dat nici măcar minimul de interes pentru aplicația respectivă. Și atunci, mai ales dacă, cum a fost la noi, dacă domeniul e de scriere și tu nu stăpânești bazele de a scrie cum trebuie, în mod corect și îngrijit, de ce ai crede că aplicația respectivă va fi la un moment dat citită? A fost așa, vum, a trecut repede. Pentru că ăsta este corul pe care îl facem. Și atunci, I can't do that. Bun, că se întâmplă să ai typos. We get it. Nu-i mereu o chestie la modul în care, băi, uite, trebuie neapărat să avem, să fim 100%. I get it, se întâmplă și am documente la care m-am uitat de atât de multe ori încât nu puteam să mai dau seama de ele. It's okay to have typos, dar typo se vede din avion, lipsa de îngrijire se vede și mai. Limbajul folosit. Dacă știi că noi scriem cu emoji și că limbajul nostru este de explicat pe înțelesul tuturor, de ce îmi vii mie cu limbaj academic? Adică, de ce ai venit cu un limbaj academic? Dacă vezi că tocmai ideea este de a nu avea un limbaj academic,
nu folosești limbaj academic în momentul în care vrei să aplici. Poți să te vinzi foarte bine și fără să ai un limbaj academic, pentru că, literally, trebuie să te pliezi pe intenția și modul de lucru al persoanei respective. 4. Arată interes. Exact cum spuneam, am cerut link-uri, am cerut asta, zici, n-am avut chef. Și faptul că la un moment dat nu ai stat să te mai uiți încă o dată pe aplicație ca să te uiți dacă ai pus diacritice cum trebuie, dacă ai pus asta, dacă curge, dacă arată cum trebuie și mai departe, pur și simplu arată că nu ți-ai dat nici măcar minimul de interes, care ți-ai fi luat, nu știu, 15-20 de minute și atunci cineva se va întreba dacă tu nu ai depus 15 minute de efort, why will you do that? 5. Depune un minim de efort, în strânsă legătură cu toate cele de mai sus. Nu a cerut nimeni să faci un rocket science, să zici că, uite, trebuie să dăm submit la următorul proiect la NASA, dar oamenii vor să vadă că you're there, adică depune un minim de efort să vezi cine este în spatele companiei care face practica sau care te angajează, care e viziunea, care sunt valorile, cum au ajuns acolo, ce vor să transmită pe mai departe. Nu de alta, dar it would help a lot, pentru că dacă nu faci acest research, pur și simplu vei aplica doar de dragul de a aplica și evident că șansele vor scădea pe măsură ce vei aplica din ce în ce mai mult și vei ajunge la modul în care vei avea 90 de aplicații și te vei întreba de ce nu te sună nimeni. Păi, basically, pentru că n-ai depus măcar un minim de efort ca să ai un CV cât de cât îngrijit sau o aplicație cât de cât îngrijită. Last but not least, how can you help me? Întotdeauna când vrei să aplici la ceva, când scrii o scrisoare de intenție, când scrii o aplicație, gândește-te cum vei putea să ajuți tu persoana respectivă, nu cum te va ajuta pe tine, pentru că, exact cum spuneam, în primul pas nu e despre tine. Ceea ce vei obține tu de pe urma acelei perioade este o plus valoare pe care după aia o vei putea împărtăși prin feedback. Dar nu spune, salut, uite, dacă vin la tine să mă dezvolt personal. Da, bine, zi cum mă vei ajuta pe mine. Îmi vei optimiza procesele de afaceri, mă vei ajuta să am mai mult timp liber. De exemplu, dacă vei avea la un moment dat anunț pentru un personal assistant, va trebui să-mi spui cum te vei ocupa de ceea ce fac eu, cum vei ține legătura cu mine și cât timp îmi vei putea să-mi economisești mie pe săptămână, astfel încât eu să mă ocup de alte chestii. Iar timpul ăla pe care mi-l economisești mie pe săptămână se va traduce în suma de bani pe care tu o vei primi pentru activitatea respectivă. Dar mă vei ajuta pe mine ca să fac ceva util. Dar nu este vorba despre tine, ci este vorba întotdeauna despre persoana care caută să ia interni, să ia practicieni, să ia stagiari și orice altceva. Cam asta a fost experiența mea ultra mega recentă pentru recrutările de la avocatul. E o lecție universal valabilă pentru foarte multe domenii, mai ales oricum vei putea să aplici rețeta asta în orice fel de loc de muncă din domeniul juridic în care te vei duce, pentru că se pliază foarte bine. Dacă ai orice fel de comentariu, orice fel de întrebare, orice fel de nelămurire, mai jos în comentarii, pentru că sunt foarte curioasă cum ți s-a părut ție și, bineînțeles, dacă la un moment dat ai alte sugestii sau nu ești de acord cu ceea ce am spus, by all means, dă-i înainte. Nu uita să ne urmărești pe Instagram, pe LinkedIn, să dai un subscribe la canalul de YouTube, pe TikTok, unde pun videouri de un minut aproape în fiecare zi, să te abonezi la newsletterul tău pe legale, care se livrează în fiecare marți la ora 9 în inbox-ul tău și conține informații foarte interesante din social media, e-commerce, tehnologie și mai departe. Și bineînțeles să intri pe site unde te vor aștepta foarte multe surprize. Până atunci, știi lecția, să ne auzim cu bine pe data viitoare!